brioșe delicioase, foarte pufoase și foarte ușor de făcut. Hai să-ți arăt cum poți să le faci. Am aici 4 ouă, adaug 250 de grame de zahăr și amestec foarte bine. Perfect, am amestecat ouăle cu zahărul. Acum o să adaug laptele. Am aici 200 de ml de lapte. Am aici 250 de grame de unt topit și răcit, pe care o să-l adaug peste lapte și peste ouă. Am aici 500 de grame de făină. O să adaug 2 lingurițe de praf de copt și o linguriță de sare. Mă asigur că le amestec foarte bine. În amestecul de ouă o să adaug și puțin extract de vanilie. Și acum turnăm amestecul de ouă peste făină. Putem să turnăm puțin de puțin și ne asigurăm că nu vom avea coloașă. Așa arată amestecul final și voi adăuga și câteva bucățele de ciocolată. Am aici forme pentru 12 brioșe, de aici vor ieși cam 24, fiindcă am făcut cantitate dublă. Hai să vedem. Le-am pus în forme și acum o să le pun în cuptor. Este cuptorul preîncălzit la 180 de grade și o să le țin cam 25-30 de minute sau până când se rumenesc. Hai să vedem ce iese.